Încet, încet, ca să aluneci acolo. Mergi încet, ca să aluneci, tati. Scutură mânuța, cum te-am învățat? Așa. Veverița, tati. Uite veverița, uite acolo. Uite cum se uită la tine, vezi? Ce tăti? Ce? Vrei jos? Da. Hai. Ia uite la tati, zi papa. I love you. Ia stai, dacă vrei să împingi, stai să spună tati asta aici. Hai și împingi Sebi acum, hai. Acolo mergem, dar hai, împingi până la tati aici. Hai. Vrei acolo? Unde, tati? Pe bancă acolo? Păi n-ai fost pe o bancă, uite acolo în spate? Da. Poți să mergi acolo. Vrei să intrăm acolo? Hai că intrăm acum acolo, ia. Ia spune papa. Fă cu mânuța. I love you. Bye bye.